Bună, fetelor! Bine ați venit pe canalul meu! Vă pupăcesc pe toate! Astăzi vreau să vă arăt un model ce este în vogă în această perioadă. Vreau să vă arăt cum anume puteți să faceți și voi acasă acest model, cât de simplu este și, totodată, vreau să vă arăt și pigmenții de la BAF, de care eu sunt foarte, foarte încântată și cu care mi-am realizat manicura. Din păcate, lumina mea nu este foarte, foarte bună, nu puteți să vedeți exact cât de frumos se văd acești pigmenți, dar pe cât am putut eu am încercat să vă arăt. Este vorba de pigmenții de la BAF pe care acum îi găsiți și la ofertă. În mai multe nuanțe, eu din păcate am doar două, pentru că am vrut aceste două nuanțe să mi le achiziționez, să le încerc și apoi să-mi comand și alte nuanțe. Și le-am ales pe acestea două, dar e o gamă de nuanțe foarte, foarte diversificată cu privire la acești pigmenți. Sunt foarte încântată de ei, se aplică foarte ușor și ce m-a bucurat foarte tare la ei de textura lor și de ceea ce reprezintă ei ca pigmenți, faptul că după ce ai aplicat și după ce te-ai murdărit, exact cum fac eu acum, cu ajutorul unui șervețel și cu cleanser, te vei curăța și vei arăta exact ca la început, nu se va vedea pigmentul, nu vei avea probleme să-ți rămână pigment în cuticulă, deci totul va fi impecabil. Acest lucru de obicei nu întâlnești la toți și la toate tipurile de pigmenți, pentru că anumite nuanțe îți lasă în cuticulă anumite particule care fac să arate inestetic unghia. Acest lucru m-a bucurat foarte tare pentru că se curăță foarte, foarte simplu. Se aplică simplu pe o culoare neagră, cu strat de dispersie, adică cu strat lipicios, fie o ojă semipermanentă, fie un gel, după ce am polimerizat în lampă. Se aplică pigmentul, se înlătură excesul de pigment și apoi se aplică finish, fără a mai face nimic altceva. Se polimerizează în lampă pentru 1 minut în lampă LED, pentru 2 minute în lampă UV, 2 minute jumătate în lampă UV și asta este tot cu pigmentul nostru de culoare. După acest lucru, eu vin și vă arăt cum anume mi-am realizat eu manicura până la capăt și cum anume am realizat bulinuțele noastre, care de altfel sunt foarte, foarte simplu de făcut. Aveți nevoie de un pahar, de o pensulă Evantai sau nu știu, de o pensulă mai lată de care voi vă puteți folosi, cu care să puteți aplica foarte meticulos, adică încet, acele bulinuțe și de puțin detergent de vase. Da, ăsta este secretul, detergent de vase. Sună puțin haios, dar ăsta este adevărul. Vom pune pahar, o picătură de detergent. Vom pune jet de apă, rece sau caldă, cum preferați voi, astfel încât să se creeze buline mici, să nu se creeze bule mari. Aveți grijă, pentru că dacă se vor crea bule mari de aer, de detergent, atunci și modelul vostru nu va arăta la fel ca atunci când avem bulinuțe mici. Deci, după cum am spus, avem nevoie de un detergent, de o picătură de detergent, de un păhărel, de o pensulă Evantai și de finish. Eu voi realiza astăzi cu finish. Aplic finish pe unghiuță și apoi voi aplica cu pensula mea Evantai bulinuțele pe care eu le-am creat. Apoi voi polimeriza în lampă pentru 2 minute lampă LED, 2-3 minute lampă UV. Și asta este tot. Dacă doriți să realizați acest model cu alte culori, de preferat ar fi să folosiți o culoare închisă ca bază și bulinuțele să fie dintr-o culoare mai deschisă. Veți proceda la fel, deci culoarea închisă va fi polimerizată în lampă și nu va fi degresată, va fi lăsată cu stratul de dispersie. Vom aplica cea de-a doua culoare, peste care, fără să o polimerizăm, vom adăuga aceste bulinuțe de aer și apoi vom polimeriza. De preferat ar fi să sigilați apoi cu un finish, dar acum rămâne la alegerea voastră, pentru că nu este tot una ca atunci când realizăm bule din finish direct. Deci, dacă faceți din culoare, alegeți o culoare mai deschisă pentru a realiza bulinele și apoi sigilați cu un finish. Cam așa trebuie să arate. Nu vă speriați că va curge în cuticulă și implicit în lampă, pentru că nu este cazul. După cum vedeți, au rămas aproape intacte.
Deci nu veți avea nicio problemă, totul va fi foarte bine, nu veți păți absolut nimic. Bulele vor rămâne pe degetul vostru, deci nu veți păți absolut nimic. La final va arăta cam așa și dacă veți întâmpina probleme, să nu știu, să vă iasă, uite cum mi-au ieșit mie bulinuțe în afara unghiei, vă puteți folosi de un buffer, mătuiți un pic unghia în zona aceea și asta este tot, pe margine, astfel încât să nu vă agățați. Eu sper să fi înțeles, dacă nu ați înțeles, mă întrebați, spuneți părerea voastră cum vi se pare și de ce nu, poate aveți și voi alte idei, alte noutăți, le aștept cu mare drag. Eu vă pupăcesc, aveți grijă de voi și să ne vedem data viitoare într-un nou tutorial cu noi informații și noi tendințe în materie de unghii cu gel. Vă pupăcesc, aveți grijă de voi, pa, pa!